am regăsit, băieți, la un episod împreună cu frații Obre. Ce-am, bă? No, hai, mă, hai! Hai, mă, dă dacă ești bun. Că sunt... am sărit. O, mai ce te bucuri? Câte picioare are recalul? Pe bune? Eu le numeresc și... Ăla dădu la plesneală, că n-apucă să le numerești. Dădu la plesneală. Este singura pastă din lume care cântă și în timpul zborului. Nu vreau banii tăi, nu sunt pe interes. Dacă erai cu mine, eu tot pe tine te-aș fi ales. Hai să văd ce faci. Pișa mai și mai tine? Uite-l câte de prost. Nu te crezi ce am făcut-o! Bă, asta era mișto să o jucăm seara. Călcăm sare. Uitați-vă cu lumina, cu ultraviolete, că pe aici ar trebui să fie amprentele, că aici a făcut camera unde fuia. Vedeți că auzi? El o să vad oricum, bă, dar n-am... Iuzi! Opa, 3. A, închis ușa! Uite-o! O văd! Intră, închide! Bă, închide aici, eu nu se mă închis așa aici, fii al dracu! Deschide ușa, bă! Bă, deschideți ușa! Bă, pișamați pe voi! Deschideți ușa că-l prinde! Bă, deschideți ușa! Elizabeth! Ia uite! A murit Bercea. Băieți, cam atât o să fie cu acest episod. Apăsați butonul de like și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!